Un hairstylist mi-a rupt părul de la rădăcină cu decolorant acum 8 luni și jumătate. De atunci părul meu a crescut fix 8 cm și jumătate, ceea ce înseamnă 1 cm pe lună. Și pentru că nu mai suport să stau cu șuvițele astea rupte, mi-am tot tuns părul, iar acum scopul meu este să-mi accelerez creșterea părului pentru ca după 3 luni să-l tund din nou și hopefully să arate mult mai bine și mult mai sănătos. După un lung research, după analize și după ce m-am consultat cu medicul meu endocrinolog pentru că am Hashimoto, am decis să iau următoarele suplimente zilnic care să mă ajute. Vitamina D3, bioseleniu zinc, biotină și colagen hidrolizat de tip 1 și 3. În plus, folosesc un mix de uleiuri personalizat pentru scalp cu masaj de 2 ori pe săptămână, format din ulei de rozmarin, ulei de ricin și ulei de cocos. Urmează să iau și câteva plante de rozmarin din care să fac ceai pe care o să-l aplic pe scalp în fiecare zi cu masaj. De asemenea, o să adaug câteva picături de ulei de rozmarin și în șampon pentru că am înțeles că funcționează foarte bine. Și pentru că mama natură mi-a dat foarte multe alunițe, le avem ca referință pe această mare de aici, de pe gât. Până aici ajunge lungimea părului acum, iar bretonul până la alunița asta de pe nas, cel puțin partea asta cea mai scurtă din față. Voi face un update în 3 luni ca să vedem dacă toate eforturile astea mi-au accelerat creșterea părului sau nu. Practic, pentru ca acest experiment să dea roade, părul meu ar trebui să crească mai mult de 1 cm pe lună, adică mai mult de cei 3 cm. Root for me.